Astăzi, designerul vestimentar Claudia Stoian și blogărița Laura Chivu ne ajută să fim în pas cu moda vestimentară a sfârșitului de an 2016. Da, vrem să fim în pas cu moda pentru că ne place să fim frumoși, așa e, Robert? Mm? Noi bineînțeles, ne place să fim frumoși, dar trebuie câteodată, cu ce ne-a înzestrat natura, mama, să ne mai ajute și cineva să scoatem frumusețea exact. În evidență. Așadar, Claudia Stoian, mulțumesc tare mult pentru prezență, Laura Chivu, mulțumesc tare mult pentru prezență. Avem nevoie de voi astăzi, avem foarte multe întrebări, pentru că, mai ales pentru cei care apar pe micul ecran, să știi că noutățile în modă sunt binevenite, dar trebuie să știm și cum să le combinăm. Ce ne spui, Claudia? Păi, vă spun că deși vremea de afară este urâtă și este din ce în ce mai frig, în materie de fashion nu avem de ce să ne facem griji, ba din contră, trebuie să fim optimiști. Avem o paletă de culori atât de vastă față de anul trecut, încât cu siguranță fiecare dintre noi ne vom găsi liniștea, să spun așa. Avem de la nuanțe de albastru, verde, cachi, roșu, nuanțe de roz. Deci cu eu și cu Robert astăzi suntem nuanțe de albastru, roșu. Da. Deși mergem pe linii clasice și aș prefera să ieșim un pic din aceste linii clasice, e ok. Da. Ok, bine, ne mai străduim. Bine, da. Să primesc ok-ul, dar eu stau și mă gândesc că dacă e vremea cernită cum e afară, parcă nu merge să iau ceva roșu, să zică... Domnii de obicei preferă așa un stil minimalist și nu prea ies din zona de confort de multe ori, dar anul ăsta trebuie. Chiar trebuie să îndrăznim, să purtăm imprimeuri, să mergem pe culori, să purtăm dungi, să purtăm carouri, ba, să purtăm... Să purtăm dungi, dragă Robert! Zi, Doamne ferește, că e plin acolo unde se poartă, unde se poartă dungile s-au umplut. Că tot au mai dispărut oameni de pe scena politică și dungile sunt la modă, dar în altă parte. N-aș vrea să port eu, dar nu cumva exagerăm dacă luăm culori, nu știu, pentru mine roșu e o culoare țipătoare și afară e o vreme mohorâtă și eu mă îmbrac în roșu. Adică... Atunci când știm să-l combinăm și să-l punem în măsura în care trebuie, cu siguranță nu dăm greș, dar ca să o luăm treptat, să nu ne speriem așa dintr-o dată, putem să începem cu nuanțe, nu știu, de maro, de pământiu, de albastru, de verde și cu siguranță nu veți mai fi catalogat drept un tip monoton. El, să știi că nu e deloc monoton, adică ai rămâne surprinsă să stai o zi cu el, eu știu ce înseamnă ziua cu Robert, însă până una alta, Laura, hai să vedem cu tine. E vorba aceea, omul face haina sau haina îl face pe om, tu ce ne spui? Eu aș zice că omul face haina, pentru că ține foarte mult de noi să ne alegem lucrurile care ne fac să ne simțim foarte bine. Și pentru mine ținuta perfectă este aceea care mă face ca, nu știu, dimineața la ora 6 când ies eu din casă și merg către facultate, să zâmbesc așa și să știu că totul va merge bine. Contează să mă simt bine și ceea ce transmitem prin ținută tot de la noi pornește, tot din suflet, tot de la atitudinea pe care o avem. Deci omul face haina. Tu ești blogger și să știi că foarte mulți dintre noi încercăm să ne găsim un stil așa, cu un click undeva pe Google și să vedem ce se mai poartă. De unde știm pe cine alegem? Pe cine să citim? Care recomandare ne se potrivește? Mai știu că ar fi problema, ca să zic așa, la filtrarea informației, pentru că informații găsim peste tot și... Dă-mi microfonul, sigur, că ai la valiere, nu e nevoie. În regulă. Așa. Informații găsim peste tot și ține de noi să ne alegem ceea ce ni se potrivește. Cred că momentul în care ne putem axa pe o anumită persoană care scrie, să zicem, în domeniul acesta de fashion, este acela în care avem deja destule informații cu privire la acel om și simțim că rezonăm cumva cu persoana respectivă și că ne aflăm în stilul acela. Uh-huh. Nu cred că ne putem da seama din start că suntem ok cu X, nu știu, designer. Da, da. Claudia, vin la tine. Pentru că sunt sigură că foarte multe femei sunt în situația în care sunt și eu de foarte multe ori. Dulapul explodează de haine, mă înțelegi? Și nu există dimineață lăsată de la Dumnezeu, să nu zic eu, cu ce mă îmbrac astăzi, pentru că nu mai îmi place nimic, nimic nu mai îmi vine, îmi trebuie alte haine și așa mai departe. Ce-i cu noi? Ia zi-ne! Păi, din cauza asta eu aș recomanda să, în loc să luăm atât de multe haine cu care, oricum, niciodată... N-apucăm.
îmbrăcăm, să ne îmbrăcăm. Exact. Așa e, da. Să încercăm să punem accent pe piese. Și atunci, dacă avem câteva piese în garderobă, cu siguranță jonglăm cu ele și nu vom da greș niciodată. Care sunt piesele astea? Hai să vedem. Cum? Păi, dacă facem referire acum la sezonul de, la sezonul de toamnă-iarnă, nu trebuie să ne lipsească un palton oversize, cu siguranță, un plover pe gât, la fel de larg, pantaloni scurți, așa putem balansa între lărgime și lungime. Ok. Fustele midi, ne întoarcem la anii 80. Și pantofi cu toc. Așa. Că ne întoarcem la anii 80 doar în modă. Doar în modă, da. Și nu în politică. Referitor la ce, cum a subliniat Teo adineaori, că are aceeași problemă în fiecare dimineață, nu știe ce să îmbrace, da. Dacă îmi permiți, aș putea să-i dau și eu un sfat. Un sfat pe care eu îl pun în practică noapte de noapte. Eu dorm îmbrăcat și nu am această problemă dimineața. Adică pur și simplu... Serios? Da. Adică tu cum te trezești așa, vii la birou? Da, n-ai observat? Mi se părut că ești cam șifonat și cam stau toate alea pe tine de an. Dormiți da. Frumos atunci. Da, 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 să încerc să dorm mai frumos, să vin călcat. O, să încerc și eu, ce să zic. Da, întotdeauna a fost această chestiune arzătoare. Doamnele au probleme cu garderoba. În schimb, la, pentru bărbați e mai, mult mai ușor. Este mai ușor pentru că, repet, nu ies din zona lor de confort. Dacă ar ieși puțin din zona lor de confort, n-ar mai fi așa ușor. Claudia, tu ai două recomandări pentru noi astăzi. Da, pentru el și ea. Da. Da. Hai să începem cu el întâi, da? Să începem să-l băgăm cu el, în seamă întâi pe el. Pe care l-am convins greu să poarte. De ce? Un costum. Dar îi vine foarte bine. Este un costum într-o zonă minimalistă și nu iese foarte mult din tipare. Însă am încercat să pun accent, ușoare accente, pe eșarfă, de exemplu, printr-o altă culoare care chiar se poartă foarte, foarte tare în această toamnă. Vreau să vii puțin mai în față, că vreau să te văd mai bine. Știi de ce? Pentru că aș vrea ca într-o zi, vino aici lângă mine, vino aici, într-o zi aș vrea să îl văd și pe Robert îmbrăcat așa. Pentru că mi-a stat mai bine așa lângă tine, Robert. Ar trebui un costum mai măricel, dar... cu mult abnegație aș putea, da. Mie îmi plac foarte mult costumele. Nu-ți plac costumele? Ba da, îmi plac. Îți plac? Mă îmbrac în costum. Tu ai un costum, dar mie nu-mi place costumul pe care l-ai. Îl știm foarte costumul bine. Costumul lui Adam. Hai să faci așa o piruetă, să te... Parcă sunt... Așa, rămâi aici pe loc. Parcă sunt, nu știu, o bunicuță, știi? Mă uit așa la el. Draga mea, nu poți să-i spui omului să stea pe loc și să facă o piruetă. Ori face o piruetă, ori stă pe loc. O piruetă. Mulțumesc pentru clarificare. Așa. Ia uite. Na, foarte bine arată, ce să zic. Așa și cu cravată și cu fular? Poate nu știu, întreb. Poate să merg așa, de exemplu, la birou și seara, când mergem la club, schimbăm doar cămașa, de exemplu. Stai așa, eu sunt Teodora, îmi pare bine. Tu ești Edi, da? Da. Edi, spune-mi tu, cum te simți îmbrăcat așa? Foarte bine, lejer și potrivit cu timpul. Da? Tu astăzi, în viața de zi cu zi, așa ești îmbrăcat sau acum ești pe post de manechin și nu mai comentezi? Prefer să nu comentez. Prefer să nu comentez, da. Hai să vedem, de-o piesuri, dar sunt bărbați care, uite, cum e Robert, nu prea sunt cu de-o piesurile. Care este opțiunea pentru ei? Este un must have în sezonul ăsta, chiar trebuie să încercăm să le purtăm. Este cumințel, este un costum cât se poate de clasic și de cuminte. Însă eu aș schimba, aș pune sacoul de culoare cu pantalonii de altă culoare, pentru că pe asta mizează designerii în acest sezon. Ca și textil este la fel de clasic, este o stofă. Designerii ne spun în acest sezon să purtăm, de exemplu, catifea foarte mult. Este vedeta sezonului. Însă, cu siguranță, domnii nu vor îndrăzni foarte mult, pentru că atunci când spun catifea, duc cu gândul spre ținutele doamnelor. Da, exact. Dar, da, se poartă foarte, foarte mult catifeaua. Da. Însă, pentru domnii mai cuminței, rămânem la stofe. Sunt așa, atât de multe variante, încât îi acceptăm așa cum minței și în sezonul ăsta. Ia zi, Robert, că văd că ești foarte... No, catifea, da, aș purta, dar am foarte mulți prieteni căsătoriți și s-ar întreba de ce mă îmbrac în catifea. În schimb, ținuta mie îmi place foarte mult, dar eu nu m-aș vedea mergând cu metrou în ținuta asta. Sau în autobuz, în 102. Da.
Este de lucrat, pentru că acum vorbim deja despre mentalități. Haideți să vedem săptămâna modelului la Londra, de exemplu. Toți tinerii sunt în metrou îmbrăcați așa, pentru că au alt mod de a vedea un pic moda străzii. Din păcate, la noi moda străzii este foarte monotonă. Dacă mă vede un prieten în metrou, zice că mi s-a stricat mașina, dacă mă vede îmbrăcat așa. O să zic că iar ești cu mașina în servis. Nu poți să te îmbraci. După părerea mea, nu pot să mă îmbrac așa să merg cu metrou. De ce? Pentru că nu pot. Fac noapte de sport. Uite, mie mi-ar plăcea să merg așa îmbrăcat cu metrou, dragă. Uite, de exemplu, te întreb, Claudia. Sunt bărbații mai atrăgători, mai masculini, îmbrăcați așa? Acum depinde de fiecare femeie în parte. Mie îmi plac bărbații de o piesă. Mie îmi plac bărbații așa. Da. Cu siguranță. Robert, îmi pare foarte rău. Dau o altă notă, cu siguranță. Teodora, da, îmi pare 10 rău că tu vezi masculinitatea bărbatului 10. În costum. Adică, ce spui mai câteodată? Că îmi pare mie rău că tu vezi masculinitatea bărbatului în costum. Ok, am înțeles, haina îl face pe om, dar nu cred că îi dă masculinitate. Așa e, doar. Dacă am un costum din testosteron, tine, ce te-ai aprins, domne, ce repede te-ai aprins. Bine, la fel de ușor putem să dăm acești pantaloni, bineînțeles, pe o pereche de jeans, să păstrăm sacoul și atunci, da, putem să mergem și cu metroul, de ce nu? Îți mulțumesc tare mult, te invit să rămâi alături de noi. Hai să mergem și la fete, pentru că, gata, cu bărbații, mergem la fete, gata. A fost răutăcios, eu am vrut să-i ofer și un de o piesă, dar dacă el nu vrea, nu-i dau și gata, domne, na, nu-ți mai dau nimic. Mulțumesc tare mult! Cu plăcere! Mă mulțumesc cu ce am! Hai să vedem, fetele, ce au de făcut ele? Andreea, pentru ea am ales o cămașă. Cămășile sunt la modă, rămân și în această toamnă și în această iarnă la modă. Se poartă cămășile asimetrice, se poartă manșete lungi, cu care, da, putem merge la școală, la facultate, la birou. Iar vestuța pe care am pus-o peste, pe lângă faptul că este și o piesă care nu trebuie să ne lipsească din garderobă în acest sezon, face trecerea asta foarte rapidă de la nu știu, de la servici la o ieșire seara, de exemplu. Are accesorii de dantelă. Da. Și acei năsturei foarte, foarte fini. Vine, care rog, denotă eleganță. Poate să facem un schimb așa. Te rog să rămâi în picioare alături de mine. Așa. Cum e, Robert? Îți place mai bine așa? Da. Ce faci diseară? Stau acasă, învăț facultate. La ce înveți? La limba și literatura română. La limba și literatura română. Cățeluș cu părul creț? Cu rasa din Cotes. Bravo, uite, ai prins. Nu mai e nevoie de seară de învățătură, am putea să facem ceva. Dacă ea, doamna de lângă mine, e îmbrăcată așa, eu ar trebui să mă îmbrac așa? Ar da bine. Ar da bine. Adică, așa nu pot merge cu hainele de muncă. Să știți, chiar arătați foarte bine împreună și așa. Nu prea bine, că mai bine este lângă mine. Robert, ia vezi. Da, eu ar trebui să mă urc puțin pe o treaptă ca să nu par cum era fostul prim-ministru Emil Boc, să mă ridic pe vârful, că n-aș putea să... Așa. Uite, așa, da. Da, hai să vedem, vreau să mai vedem alte recomandări pentru femei. Ce să mai... avem în garderobă în această toamnă-iarnă? Păi în această iarnă să încercăm să nu mai ținem cont de reguli, să purtăm paiete ziua, de exemplu. Serios? Să purtăm hanorac peste o roche de seară din dantelă, de exemplu. Să purtăm ținute all white sau ținute all black, care nu dau greș niciodată. Uh-huh. Și să purtăm imprimeuri și culori. Ciudat, dar din nou cel mai la modă imprimeu este cel de leopard. Nu știu cum a reușit să ia jackpotul și în acest an, dar da. Să încercăm să suprapunem texturi, să ne lipsească geaca de piele, da. Denimul, care în acest an va rămâne mereu în tendință, dar și în toamna asta și în iarna asta avem outfituri din denim, geacă, pantaloni, ceea ce până acum era puțin greșit văzut, la modul că trebuie să avem grijă la culoare, la textură, la multe, multe lucruri. Bun, vreau să mergem și către Laura puțin, pentru că nu mai avem foarte mult timp la dispoziție. Laura, cititorii tăi, ce fel de oameni sunt? Ce caută ei în materie de vestimentație? Ce primează? Cum arată? Cum se simt? Ce se poartă? Câți bani au? Câți nu au? Cred că cum se simt.
Cititorii sunt din foarte multe ramuri, ca să zic așa. Sunt oameni din București, sunt oameni din țară, de prin Timișoara, de prin Arad, sunt foarte mulți. Au venit toată cu articolele, pentru că am punctat mai multe locuri, am punctat mai multe tipuri, să zic așa, de articol la modul. Am scris despre frumusețe, am scris despre oameni frumoși, așa cum spune și numele blogului, am scris despre locurile care mi-au plăcut foarte mult din țară și așa au venit și cititorii. Cât despre vestimentație, aș putea spune că urmăresc cum se simt, pentru că ăsta ar fi punctul central al blogului meu. Am discutat foarte mult despre sentimente și despre ceea ce reprezentăm noi. Da, să știi că blogării sunt niște oameni pe care noi îi luăm ca model, da? Acum vorbim strict despre apariție. Bloggerii întotdeauna au o relație bună cu cel puțin un designer de vestimentar care le dă o notă, da? Bloggerul e acel om interesant, domne, care are ceva aparte, da? Și care trebuie să fie de luat în seamă din cap până în picioare. De unde e această identitate? De unde ți-o dai tu, de exemplu? Nu știu dacă m-am gândit la acest aspect, pentru că m-am gândit mai mult să transmit ceva prin articolele mele și să rămân acea idee, dar nu neapărat să mă prezint eu ca, nu știu, așa, un fel de model. Nu m-am gândit să mă îmbrac într-un anumit fel, că am blog și trebuie să arăt într-un anumit fel atunci când ies pe stradă. Chiar mi-a spus cineva la un moment dat, eram mai aranjată. A, acum ești blogger și te aranjezi mai mult. Zic, nu are nicio treabă. Probabil că uneori, așa, în subconștientul meu, țin puțin la acest aspect, doar ca să dau bine în cazul că mă întâlnesc cu X. Dar nu este un aspect atât de important pentru mine. Și spui tu așa, contează. O vorbă poate schimba în bine ziua unui om, căci mă refer la vorbele frumoase. Mă refer la ce mai transmite nouă celor din jur, nu neapărat de energie. Aceasta poate fi emanată și involuntar, iar până la urmă nu avem ce să facem dacă suntem într-o zi mai proastă. Dar ce să le mai spunem oamenilor? Foarte o vorbă frumoasă, da. Să le spunem oamenilor. Gândindu-mă oare la acest articol, aș spune că am fost un pic marcată de faptul că am văzut, nu știu, pe stradă oameni care nu mai salută, copii care nu mai salută și mi s-a părut un pic... Uite, știi, moda străzii, oamenii de pe stradă, oamenii care merg la serviciu, au capul plecat, sunt îmbrăcați în griuri, dacă e să o luăm așa, nu mai au acea sclipire, oamenii și-au pierdut bucuria de a trăi, pur și simplu. Ce ne spui tu, Claudia? Poate o haină pusă bine pe noi să ne schimbe starea de spirit cu adevărat? Cu siguranță, da. Noi atunci când ne simțim bine, se vede. Se vede și în interior și în exterior. Și cred că orice femeie atunci când se simte frumoasă și simte că îi stă bine sau că este privită, cu siguranță se simte mai bine. Eu sunt convinsă că fiecare femeie care acum ne ascultă își dă seama că ai dreptate, da? Într-o oarecare măsură ne simțim mai bine într-o haină bună, de calitate, care ne vine bine, da? Dar uite că e gura lumii care de foarte multe ori nu stă închisă și spune: ce, domne, ești superficială, ce contează cu ce te îmbraci, contează ce ai în cap, contează sufletul, chestii de genul ăsta. Zestrea. Ochelari cu raze X. Nu, contează și ce să vedem, de ce să fim ipocriți și să nu spunem că primul impactul vizual este cel mai important de multe ori, sau de cele mai multe ori. Dar felul în care ne îmbrăcăm ne poate arăta și starea de spirit sau, știu, caracterul, nu știu. Adică eu dacă mă îmbrac în roșu, și de obicei mă îmbrac în roșu, nu în catifea roșie, nici în dantelă, mi-arată așa că sunt eu, că am eu ceva în plus, că sunt mai ieșit din comun. Am și o stare mai bună. Uite, mă uit la domnișoara aici. Pe care țin picioare de ceva vreme, urând din partea ta. Păi asta, că tocmai s-a plâns că o dor picioarele, da. Nu-i nimic, arta cere sacrificii. Chiar vreau să-mi arăt și mie tatuajul, dacă poți. Cu siguranță. Nu, acum. Vrei mai târziu? Vreau și spun? Da. Ce scrie? Prima mea dragoste este mama. Prima mea dragoste este mama. Te-ai emoționat? Dacă aș putea să-mi scot și eu cămașa să scrie și pe mine, prima mea dragoste este rapid. Sau a fost rapidă. Mai bine, prima mea dragoste a fost destul de rapidă. Zim, tu te duci la o primă întâlnire, da? Așa. Și îl vezi că vine și omul cu un trandafir, are niște speranțe sub trandafir, se gândește că... Da, te uiți și cum e îmbrăcat? Bineînțeles. Da? Primul impact, nu? Cel vizual. Și fii atent, eu vin, da? N-am un trandafir, dar sunt eu un trandafir. Și... Bună! Bună ziua! Ce faci? Bine, tu? Haideți să stăm de față, că suntem la televizor. Vrei să
stăm și noi de vorbă la... Și trandafirul. Trandafirul este. Este și trandafirul, e în zonă. O să, cum se pare că sunt îmbrăcat pentru prima întâlnire? Bine. Eu, da. Întotdeauna e loc de mai bine, dar... Da. Prima impresie, este bun. Nu te ascunde după canapea, că se stinge lumina. Așa, nu face față generatorul. Deci te uiți și cum e îmbrăcată. Bineînțeles, bineînțeles. Și cum e îmbrăcat, pardon. Că, eu mă gândesc cum e îmbrăcată ea. Și la mâini, dacă e îngrijit, dacă are mâinile bătătorite, dacă e un muncitor. Contează și lucrul ăsta, nu? Așa. Din moment ce e bine îmbrăcat, bănuiesc că și mâinile sunt. Dacă e prieten și e frate, portofelul de la spate? Hai, asta nu. Asta nu? Nu, contează. Am înțeles. Oameni buni, aveți grijă cum mergeți la prima întâlnire. Îmbrăcați-vă bine, îmbrăcați-vă de sezon. Există și o modă astrăzii, am aflat în această frumoasă nu emisiune. Nu știu până acum că există o modă astrăzii. Nu știam, moda astrăzii. Există moda astrăzii, dragă. Care e? Păi uite așa cum se îmbracă oamenii și specialiștii observă și rezultatul tocmai l-am primit. Suntem cam triști. Nu avem nicio idee ce e cu noi. Cred că suntem triști. Dar eu vreau să știu cum se simte ea îmbrăcată așa. Mi se pare o ținută și provocatoare, sexy, emană feminitate. Așa. Și mi se pare o ținută adecvată pentru club, părerea mea. Eu mă simt foarte bine în ea. Da, tocurile acestea, Claudia, se poartă și în amiaza mare? Nu, cu siguranță. Mie îmi plac tocurile. Se poartă cizmele lungi. Cu sau fără toc? Cu sau fără toc. Acum este pentru club, dar sincer nu aș vrea să stau în preajma domnișoarei când dansează să-mi scape un toc cine știe pe unde, pentru că aș putea să ajung la urgență unde lucrurile merg destul de greu și aș putea să-mi... Domnișoara dansează foarte bine. Da? Da. Bun. Aș apuca de cântat acum. Hai să facem și noi niște concluzii ale întâlnirii noastre de astăzi. Vino, te rog, lângă Robert acolo, că el are grijă de tine cel mai bine. Așa. Hai, te rog, Claudia, ce reținem? Ce purtăm noi în toamna, iarna aceasta? Păi, purtăm în primul și în primul rând paltoane oversize și pulovere oversize. Purtăm denim, purtăm culoare, da. Purtăm albastru, purtăm verde, purtăm culori neutre, purtăm rozuri, purtăm imprimeuri. Purtăm paiete, purtăm metalizat și purtăm catifea. Așa, neapărat. Și Laura, dacă avem hainele potrivite, avem și cuvintele potrivite, da? Care sunt cuvintele potrivite pentru toamnă-iarnă? Cuvintele potrivite pentru toamnă-iarnă? Să mă gândesc. Cred că aș merge către zâmbet. Pentru că, în general, odată cu venirea iernii, lumea se cam întristează, așa. E frig afară. Da, cred că aș merge către liniște. Mi se pare cel mai potrivit cuvânt pentru iarnă. Iar strict vizând ținuta, nu știu, către confort. Cred că ăsta e cuvântul potrivit. Și apropo de blogări, în fiecare sâmbătă la ora 3 după amiază, Cooperativa 2.0 punctează acest fenomen al blogărilor. Foarte interesantă emisiunea și voi sunteți oameni interesanți, așa că ne ghidăm după voi. Suntem cam la final, Robert. Da, ne apropiem de final, stimați telespectatori. Cam asta a fost emisiunea noastră. Avem și mâine emisiune, ne vedem de la ora 15. Eu am aflat ce se poartă iarna asta, în anotimpul ăsta ce vine peste noi friguros. Mulțumesc, cavaliere, și o să-mi iau ce o să port eu toată iarna. Haide, haide. Bravo, lasă, nu. Până una alta va rămâne aici cu mine. Ne revedem și mâine la ora 3 fix aici în direct. Acum rămâneți cu serialul Cred în Magie. Mâine un invitat special, Gabriel Dorobanțu, o ediție foarte interesantă, așa că aveți toate motivele să fiți alături de TVH. Yeah, I feel it.